Peaky Blinders este o grupare infracțională din Birmingham care a activat prin anii 1900. În română, Peaky Blinders se traduce cu șepcile ascuțite, iar gangsterii ăștia își zic așa pentru că membrii lor își pun pe pălării lame de barbierit cu care își desfigurează inamicii. Șepcile ascuțite sunt conduse de către clanul Shelby, adică de o familie de țigani care este formată din următorii frați: Thomas, care este creierul și totodată liderul șepcilor ascuțite, Arthur, care este un mustăcios fără prea multă materie cenușie, dar care îi este extrem de loial familiei sale, John, care e membrul ăla al familiei care trebuie să facă ceva ca să iasă în evidență într-un mod negativ, Ada, care este într-o relație cu un comunist pe nume Freddy Thorn, cu care, by the way, s-a căsătorit din cauza că a lăsat-o gravidă, și nu în ultimul rând, Finn. Momentan el e prea mic pentru a fi relevant. By the way, frații Shelby sunt susținuți cam în tot ce fac de către mătușa lor, Polly Gray. Cea mai profitabilă afacere pe care șepcile ascuțite o au este casa lor de pariuri. Dar în paralel, ei se mai ocupă și cu ilegalități precum traficul de substanțe sau jafuri. Că tot vorbeam de jafuri, la un moment dat, oamenii lui Tommy au băut înainte să dea o lovitură, iar drept consecință au furat cutia greșită. Astfel, Tommy, pricopsindu-se pe cap cu niște arme de calibru mare. De frică ca armele respective să nu ajungă pe mâinile cui nu trebuie, Winston Churchill l-a trimis în Birmingham pe inspectorul Campbell pentru a le recupera. By the way, pentru cine încă nu a vorbit la istorie despre cele două războaie mondiale, în acea perioadă Winston Churchill a fost prim-ministrul Regatului Unit. De îndată ce a ajuns în Birmingham, Campbell a agitat apele din oraș și s-a pus să facă niște percheziții agresive. Inspectorul are pe listă 300 suspecți care ar fi putut fura armele. O grupare separatistă pe nume IRA, a.k.a. Armata Republicană Irlandeză, comuniștii, motiv pentru care Freddy a fost arestat, și bineînțeles nenorociții de Peaky Blinders. Plus, Campbell nu a venit singur în Birmingham, ci împreună cu o tipă pe nume Grace, care s-a angajat în barul șepcilor ascuțite pentru a se apropia de aceștia și pentru a afla informații. La un moment dat, Thomas se întâlnește cu Campbell pentru a-i zice că armele pe care le caută sunt la el. Dar înainte de a-i le da, a nostru vrea ca poliția să închidă ochii la ceva ilegal ce urmează să facă. By the way, voi vedeți acest video cu o zi mai devreme, pentru că am început să mă joc cel mai șmecher joc de mobil de ceva timp încoace. Se numește Dice Dreams, îl ador și sunt sigur că o să vă placă și vouă. Bă, în jocul ăsta ai un regat în care poți să construiești și poți să-l upgradezi după bunul plac. De exemplu, uite, așa arată regatul meu și ceea ce îmi place la acest joc este că poți ataca regatul altor jucători pentru a face rost de aur, exact ca și cum șepcile ascuțite își atacau inamicii. Plus, dacă atacul nu merge prea bine, poți da cu zarul pentru a câștiga bani sau cărți de acțiune. Developerii muncesc constant pentru a face update-uri și pentru a aduce conținut nou jocului. Lucru care este de apreciat, ținând cont că jocul este moca. Adică nu costă bani. Așadar, by order of the Peaky Blinders, descărcați-vă jocul folosind linkul din descriere. Așa voi nu doar că o să încercați un joc mișto, dar mă și ajutați pe mine să continui să produc videouri asemenea celui de azi. Până la urmă, pe voi nu vă costă nimic să dați două clicuri, dar pentru acest canal gestul respectiv înseamnă mult. Anume, Thomas vrea să-l detroneze pe șeful regional al pariurilor, Billy Kimber. Ideea e că Billy Kimber ăsta e destul de prostovan, contabilul său fiind cel care conduce imperiul din umbră. Thomas se pune să măsluiască niște curse de cai pentru a-i atrage atenția lui Kimber și tot îi propune un târg. Ideea e că atât Tommy cât și Kimber au probleme cu un clan de țigani pe nume Lee. Așadar, în schimbul unui procent din încasări și a unei autorizații pentru propria sa casă de pariuri, Thomas o să se asigure că agenții de pariuri a lui Kimber nu o să mai fie tâlhăriți de clanul Lee. La următoarea cursă de cai la care s-au pus pariuri, by order of the Peaky Blinders,
Oamenii lui Kimber au fost în siguranță, așa că regele pariurilor e gata să accepte serviciile lui Tommy pe termen lung. Plus, omului i s-a pus pata pe Grace, așa că i-a cerut-o lui Tommy drept parte din înțelegere. Inițiala nostru a fost ceva de genul, ok, fă ce vrei cu ea. Dar brusc, Tommy dă buzna peste ei și îi zice lui Billy că Grace are o boală cu transmitere sexuală, așa că mai bine ar sta departe de ea. Bineînțeles că toată povestea asta a fost o cacalma, dar gestul respectiv ne demonstrează că Grace începe să intre pe sub pielea lui Tommy. În continuare, John vrea să se căsătorească cu o tipă pe nume Lizzie, dar toată familia lui e ceva de genul: omule, tipa e o parașută, de ce ai lua-o de soție? Gen, tipa chiar o face pentru bani. În fine, John începe să balborosească cum fata s-a schimbat și vrăjel de astea. Așa că Tommy, fiind un client fidel de al fetei, el îi face o nouă vizită și se oferă să o cumpere pentru ultima dată. Iar Lizzie a acceptat fără ezitare. Așa că Tommy e ceva de genul: nu am cum să las pe fratii meu să se căsătorească cu una ca asta. Dar dacă el tot vrea să facă nuntă, hai să-i fac clipeala cu Esme, a.k.a. prințesa clanului Lee. Deci pentru că tipa nu-i deloc urâtă și e semibogată, clanurile Shelby și Lee s-au unit prin nunta celor doi și împreună urmează să-l detroneze pe Billy Kimber. În continuare, Grace chiar a reușit să intre pe sub pielea lui Tommy și l-a făcut pe acesta nu doar să o integreze în afacerile sale, dar și să aibă încredere în ea. Din fericire, cei doi chiar s-au îndrăgostit unul de altul. Dar din păcate, din cauza gurii mari a lui Arthur, aceasta s-a prins de locația unde erau ascunse armele și l-a ajutat pe Campbell să le găsească. By the way, în continuare, o mitralieră lipsește. Plus, de îndată ce Grace și-a încheiat misiunea, Campbell o cere de soție. Dar a noastră e ceva de genul: moșule, ești dubios. Nu, mersi, îl prefer pe Tommy. Deci, pentru a se răzbuna pe Thomas că a făcut-o pe Grace să se îndrăgostească de el, Campbell îl anunță pe Billy Kimber că urmează să fie trădat. Deci, înainte ca Tommy să apuce să-și adune toți oamenii pentru a-și face mișcarea, Billy Kimber a încolțit șepcile ascuțite. Ori fi ai noștri depășiți numeric. Dar la capitolul arme, ei stau mai bine. Pentru că mitraliera lipsă de care v-am zis mai devreme e la ei. Ca și fapt divers cu mitraliera asta, șepcile ascuțite l-au eliberat pe Freddy din custodia poliției. Așa că și el se alătură petrecerii. Între cele două grupuri de bărbați se bagă Ada împreună cu bebelușul ei proaspăt născut. Aceasta încercând să-i facă pe băieți să realizeze că nu trebuie să se omoare între ei. Auzind asta, Billy Kimber este de acord cu ea. Nu toată lumea trebuie să moară, ci doar Thomas. Așa că tipul îl împușcă pe a nostru în piept. Dar din fericire, el nu a lovit niciun organ vital. Așa că la moment, Tommy e în picioare și îi dă lui Kimber un glonț în cap. Nezo să-l ierte! By the way, după ce Thomas a încasat primul glonț, Kimber nu s-a oprit din tras. Dar un prieten de-al șepcilor ascuțite pe nume Danny Petardă l-a protejat pe Tommy cu prețul propriei vieți. Nezo să-l ierte! În cele din urmă, Tommy a aflat că Grace era spionul lui Campbell, dar el e dispus să o ierte. Motiv pentru care fata îl roagă să fugă cu ea în America. Auzind asta, a nostru nu a știut ce să facă, așa că a dat cu banul. Deci, îmi pare rău, Grace, Tommy nu pleacă nicăieri. By the way, din gelozie, Campbell a vrut să o omoare pe Grace, dar fata a tras prima și l-a lăsat pe frustrat cu un handicap la picior. 2 ani mai târziu de la aceste incidente, Peaky Blinders au ajuns în top 3 case de pariuri din țară, iar Thomas plănuiește să se extindă și mai mult. By order of the Peaky Blinders! Ai noștri merg în Londra pentru a se pune rău cu șeful mafiei italiene, Sabini. Asta pentru a intra în grațiile dușmanului său, șeful mafiei evreiești, Alfie Solomon. Știți vorba aia, dușmanul dușmanului meu e prietenul meu. Drept răspuns la faptele lui Tommy, Sabini l-a încolțit pe-a nostru și a fost pe punctul de a-l omorâ. Dar, surprinzător, Thomas a fost salvat de către Campbell. Nu vă gândiți că moșul nu mai are boală pe el, ci numai vrea să se folosească de Tommy pentru a asasina niște oameni în numele statului. Acum hai să vă mai zic câte ceva și despre Arthur. Săracul mustăcioară și-a luat țeapă sezonul trecut de la
propriul tată. Asta în ciuda faptului că toată familia sa i-a zis că bătrânul e un nenorocit. Deci, simțindu-se josnic pentru ceea ce a pățit, a nostru a dat să se sinucidă, dar din fericire a dat fail. Pentru a trece peste problemele sale, Arthur s-a apucat de box și de consumat sus chestii. By the way, între timp, Freddy a murit de o boală, Nezo să-l ierte! Iar Polly s-a reunit cu fiul ei de mult pierdut, Michael. Mai de mult, Polly avea 2 copii, dar biserica i-a luat de lângă ea și i-a pus într-un centru de plasament, pe motiv că nu e o mamă bună. Deci de atunci, Polly nu a mai auzit nimic de copiii ei. Dar Tommy a reușit să le dea de urmă și a aflat că fiica ei a murit. Dar băiatul ei, Michael, este viu și trăiește bine mersi la o fermă. Deci pentru că pe băiat îl duce capul și vrea mai mult de la viață decât să fie un simplu țăran, el se alătură șepcilor ascuțite. Dar din cauza lui Polly, momentan el se ocupă doar de partea legală a afacerilor. Că tot vorbeam de compania Shelby Limited, o mai țineți minte pe Lizzie, prostituata aia pe care Tommy o babardea. Păi partea asta nu s-a schimbat. Dar acum Tommy a angajat-o pe post de secretară. În continuare, situația se cam împute pentru Tommy, pentru că de îndată ce el părea că urmează să treacă peste Grace și să se combine cu o altă tipă care îi dresa calul, ghiciți cine s-a întors în oraș și a fost ceva de genul? Tommy, hai să o facem din nou. Nu doar pe partea amoroasă lucrurile sunt complicate pentru Tommy, ci și pe partea profesională, din cauza că Alfie a vrut să-l trădeze pe Tommy și să se alieze cu Sabini. Pentru că Sabini i-a propus lui Alfie să-l trădeze pe Tommy și să se alieze cu el. Dar a nostru a fost ceva de genul: dacă mă trădezi acum, tot locul ăsta o să explodeze. Așadar, momentan, cei doi rămân aliați. Plus, legat de jobul de asasin, Campbell i-a dat lui Tommy o ultimă țintă și l-a arestat pe Michael pentru a se asigura că misiunea este dusă la bun sfârșit. By the way, nesuportând ideea că o să fie despărțită din nou de fiul ei, Polly se lasă abuzată de Campbell pentru a-l face pe inspector să le libereze pe Michael. Tommy plănuiește să se ocupe de toate problemele sale la o cursă importantă de cai, cursă la care este prezent și regele țării. Fix înainte de a se apuca de treabă, Grace vine la Tommy și îi zice că a rămas gravidă în urma ultimei lor aventuri, așa că a nostru e ceva de genul: rezolvăm problema asta mai târziu, că acum am treabă. Tommy reușește să-și elimine cu succes ținta și să dea vina pe niște membri IRA. Așadar, toți polițiștii de la cursă merg să-l protejeze pe rege. Fără poliție în jur care să le stea în cale, Arthur și șepcile ascuțite i-au atacat pe oamenii lui Sabini și le-au furat teritoriul. Deci chiar când părea că a câștigat pe toate planurile, Tommy este luat prizonier de către oamenii lui Campbell, care au primit ordin să-l execute pe a nostru, de îndată ce își duce misiunea la bun sfârșit. Fix înainte de a fi împușcat, unul dintre tipii care l-au luat prizonier își omoară colegii și îi zice lui Tommy că domnul Winston Churchill o să mai aibă nevoie de serviciile sale pe viitor. Cât despre inspectorul Campbell, Polly îi face felul din cauza că nimeni nu se pune rău cu șepcile ascuțite. Nezo să-l ierte! În continuare, Tommy se căsătorește cu Grace, iar cei doi au împreună un băiat. Dar omul nostru de afaceri nu ia niciodată pauză și e gata să facă o înțelegere cu rușii chiar în ziua anunții sale. Niște nobili ruși au fugit din Rusia după ce comuniștii au preluat puterea, iar aceștia vor să facă rost prin Thomas de niște tancuri pentru a-și lua țara înapoi. By the way, șepcile ascuțite au ajuns să domine restul grupărilor infracționale, dar la un moment dat lui John i s-a urcat puterea la cap și a scos ochiul fiului unui gangster italian pe nume Ciangreta. Așa că, drept răzbunare, moșu a angajat un asasin care să-l elimine pe Tommy. Dar nu Tommy este cel care a încasat glonțul, ci Grace. Nezo s-o ierte! După asta, Tommy a luat-o pe niște căi și mai întunecate și a vrut să tortureze întreaga familie Ciangreta până la moarte. Dar pentru că doamna Ciangreta le-a fost învățătoare lui Arthur și John, ei au lăsat-o pe babă să fugă în America.
dar pe Moș îl au dus lui Tommy. Dar măcar i-au tras un glonț în cap pentru a-l scuti de tortură. Rămas fără soție și în doliu, Tommy încearcă să o uite pe Grace, babardind-o pe rusoaica familiei cu care face afaceri. Dar tipa e sărită rău de pe fix. Plus că tot vorbeam de femei, Arthur s-a căsătorit cu o pocăită care, aparent, reușește să țină în frâu bestia agresivă din mustăcioară. În afacerea lui Tommy cu rușii, s-a băgat o facțiune politică care vrea ca a nostru să bombardeze trenul care va transporta tancurile rușilor. Iar ca să se asigure că lucrurile se întâmplă așa cum vor ei, ei au pus un preot pedofil să le răpească pe copilul lui Tommy. By the way, rușii vor să-l plătească pe Tommy pentru serviciile sale în bijuterii. Așa ca nostru îl aduce pe bunul său prieten, Alfie Solomon, pentru a verifica autenticitatea nestematelor. Amu Tommy nu se aștepta ca rușii să-și respecte partea de înțelegere, așa că șepcile ascuțite au săpat un tunel până în pivnița unde sunt ascunse bijuteriile. Noroc că Tommy are experiență la săpat în urma primului război mondial. Din cauza că în trecut Michael a fost abuzat de preotul pedofil de mai devreme, acesta se alătură oficial părții întunecate a șepcilor ascuțite și îl omoară. Pedofilii nu merită un Dumnezeu să-l ierte. Chiar dacă Michael l-a salvat pe fiul lui Tommy, Arthur și John nu au primit vestea în timp util, așa că ei tot au aruncat în aer trenul. Plus, pe lângă asta, bijuteriile furate prin tunel sunt împărțite cu rusoaica aia pe care Tommy a babardit-o. Pentru că aparent ea a fost cea care l-a ajutat pe a nostru să fure nestematele, din cauza că s-a săturat de a ei și și-a trădat familia. By the way, popa pedofil și facțiunea sa au știut de afacerile lui Tommy cu rușii, din cauza că a nostru a fost trădat de nimeni altul decât Alfie Solomon. Dar Tommy nu-l omoară momentan, pentru că bărbosul e destul de simpatic. Manevra asta cu rușii nu a fost cea mai profitabilă afacere din lume. Mai ales că din cauza ei, întreaga familie Shelby, mai puțin Thomas, bineînțeles, este arestată de poliție. Amu toți îl înjură pe Thomas că i-a băgat în situația asta, dar a nostru e ceva de genul: stați calmi, am un plan. Iar planul său a fost acela de a-l șantaja pe regele Angliei cu niște informații secrete pentru a-și salva familia de la execuție. Deci clanul Shelby e în siguranță momentan, dar aproape toți au boală pe Tommy din cauza acestui incident. Deci a nostru îi mai are alături doar pe Michael și Lizzie. Într-o zi, șepcile ascuțite primesc prin poștă o mână neagră, adică o declarație de război din partea lui Luca Ciangreta, a.k.a. fiul mafiot din America al bătrânului Ciangreta, pe care șepcile ascuțite l-au omorât mai de mult. Așadar, Arthur și John sunt nevoiți să renunțe la viețile lor de pensionari pentru a se reuni cu Tommy și restul familiei. Dar în timp ce Michael îl avertiza pe John că mafia din New York vine după ei, dintr-o mașină de pe drum ies niște italieni care îl transformă pe John în sită. Dumnezeu să-l ierte! By the way, și Michael a fost lovit de câteva gloanțe, dar rănile lui nu-l bagă într-un coșciug, ci numai într-un spital. Pentru că Luca Ciangreta este o amenințare serioasă, șepcile ascuțite se întorc la ei acasă, unde cunosc pe toată lumea, se înarmează până în dinți și chiar fac o nouă alianță cu un tip pe nume Aberama Gold. Tip care are crash pe Poli. În ciuda tuturor acestor măsuri de precauție, Luca Ciangreta a reușit să se infiltreze în biroul lui Tommy, unde l-a prins fără apărare. În momentul ăla, italianul a fost ceva de genul: defensiva voastră e de toată jiena, dar Tommy, pe tine n-am să te omor acum, ci la final, ca să stai și să te uiți neputincios cum îți șterg familia de pe fața pământului. După asta, oamenii lui Ciangreta l-au prins pe Arthur la separeu. Dar datorită firii sale violente și a antrenamentelor de box, mustăcioară a reușit să-și neutralizeze inamicii. Văzând că situația este groasă, Poli se întâlnește în secret cu Luca Ciangreta și se oferă să-l trădeze pe Tommy în schimbul vieții lui Michael. Deci în ziua următoare, italianul îi face o vizită la spital lui Michael și în loc să-l împuște, îi ceva de genul: zi-l, mă, dacă avem o înțelegere. Așadar, Ciangreta și oamenii săi reușesc
reușesc să-l încolțească pe Tommy, dar a nostru încă mai are mitraliera aia din primul sezon. Așa că nu lui Tommy i s-a întins o capcană, ci lui Luca Ciangreta. Tot complotul dintre Poli și Italian făcând parte din planul lui Tommy. Ciangreta reușește să scape cu viață. Plus din cauza că Michael nu i-a zis nimic lui Tommy de trădarea lui Poli, asta în condițiile în care el credea că faza este pe bune, Michael este trimis cu forța în America, unde el trebuie să gestioneze afacerile șepcilor ascuțite de peste ocean. În continuare, Alfie îl trădează din nou pe Tommy, iar la un meci de box dintre un evreu de-al său și fiul lui Aberama Gold, oamenii lui Ciangreta l-au prins pe Arthur la separeu și i-au făcut felul. Deci având în vedere că familia Shelby a suferit destul, Tommy acceptă că a fost învins și vrea să se predea. Luca Ciangreta e de acord să lase clanul Shelby în pace, doar cu condiția ca aceștia să le cedeze tot ce au. Pentru că în viziunea sa, pentru Tommy e mai rău să piardă totul decât să moară. Dar să vezi și să nu crezi, Tommy a fost din nou cu doi pași în fața adversarului său. A nostru a vorbit cu niște mafioți din New York, care voiau de ceva vreme să acapareze afacerile lui Ciangreta. Dar în mod obișnuit, ei nu pot face asta fără un război. Dar dacă Ciangreta ar muri în Anglia într-un conflict personal cu alți gangsteri, ei ar putea pune mâna pe afacerile italianului fără bătăi de cap. Deci mafioții respectivi i-au mituit pe bodyguardii lui Ciangreta să-și trădeze șeful. Așa că de după colț, Arthur își face apariția și îl împușcă pe italiană direct în cap. Așa zisa moarte a lui Arthur a avut doar scopul de a-l face pe Ciangreta suficient de euforic încât să-și lase garda jos și să nu realizeze că toți oamenii pe care i-a adus cu el din America și în care putea avea încredere, au murit în timpul acestei răfuieli. Nezo să-l ierte pe Ciangreta! Plus din cauza că Alfie l-a trădat pe Tommy din nou, glonț în cap. By the way, pentru că s-a plictisit să fie cel mai bun mafiot din țară, Tommy s-a băgat în politică. Plus din cauza că a lăsat-o gravidă pe Lizzie într-una din aventurile sale, a nostru este nevoit să o iei de nevastă. Sunt curios ce-ar fi zis John de nunta ăstora doi. În continuare, situația economică din lume începe să se împută. Așa că Tommy i-a dat un telefon lui Michael, care by the way încă se află în New York, și i-a zis să vândă toate acțiunile companiei. Dar Michael a fost prea ocupat cu petreceri și bagaboante încât să-l asculte pe Tommy. Așa că el a pierdut toată averea familiei. Drept consecință, șepcile ascuțite se reapucă serios de făcut afaceri ilegale. Plus Michael se întoarce înapoi acasă cu noua sa gagică, Gina. Michael nu a primit întâmpinarea călduroasă la care se aștepta. Odată pentru că a pierdut banii familiei, dar și pentru că se zvonește că el plănuiește să-l detroneze pe Tommy, trădându-l. Momentan, Tommy hotărăște să se ocupe de Michael mai târziu, pentru că are alte probleme pe cap. Gen un grup de scoțieni numiți Billy Boys i-au plantat în fața casei o grămadă de mine și l-au răstignit pe fiul lui Aberama Gold pentru a transmite un mesaj clar. Thomas Shelby, venim după tine. By the way, Nezo să-l ierte pe plodul lui Aberama Gold! În fine, temporar, războiul dintre Thomas și scoțieni este amânat, pentru că cu toții fac parte din aceeași mișcare fascistă, condusă de către un tip pe nume Mosley. Mosley ăsta a văzut că Thomas este un politician iubit de popor, așa că a fost ceva de genul: nu vrei să te alături partidului meu? Avem prăjituri! Iar Thomas a zis: sigur, de ce nu? Adevărul este că nostru lucrează pentru Winston Churchill și îi spionează pe fasciști în numele său. By the way, vă mai amintiți că Thomas avea o soră? Dap de la moartea lui Freddy, Ada nu a mai fost la fel de implicată în treburile familiei Shelby. Dar acum, fără să vreie, noul ei gagic este omul de legătură dintre serviciile secrete și Thomas. Deci, din păcate pentru Ada, ea trebuie să crească încă un copil fără tată. Pentru că gagicul s-o moare de îndată ce Thomas i-a dat niște probe incriminatorii pentru Mosley. Nezo să-l ierte! Că tot vorbeam de frații Shelby, Arthur și nevastă sa nu se mai înțeleg prea bine. Probabil din cauza că Arthur a ajuns să o corupă pe pocăită. Așa că tipa și-a căutat un refugiu la biserică, unde s-a împrietenit cu un
alt bărbat. Subliniez, ei au fost doar prieteni, dar lui Arthur nu i-a păsat de acest detaliu minor și l-a desfigurat pe tip în stilul caracteristic al șepcilor ascuțite. Din această cauză, Linda a vrut să-și răzbune prietenul și să-l împuște pe Arthur, dar Polly a fost pe zonă și a apăsat prima pe trăgaci. Linda a supraviețuit împușcăturii, dar ea decide că nu mai vrea să audă niciodată de Peaky Blinders. Ca și fapt divers, Michael vine cu un plan de a se folosi de pilele pe care familia Ginei le are pentru a recupera banii pe care i-a pierdut. Dar această strategie presupune ca Tommy să se pensioneze și să-i cedeze lui imperiul. Deci vă cam dați seama care a fost răspunsul lui Tommy. Văzând asta, Gina a fost ceva de genul, deci rămânem la planul B. Ca și fapt divers, și Polly crede că Michael a sărit calul, dar pentru că îi este mamă, ea nu poate să aleagă între el și Tommy. Așa că e ceva de genul, eu m-am cărat. În continuare, Thomas apelează la serviciile unui vechi prieten de-al său din război, care e puțin țăcănit, dar care este un sniper desăvârșit. Așa că Tommy se folosește de Alfie pentru a crea o diversiune la o adunare de-a partidului fascist, ca sniperul său să aibă ocazia de a-l asasina pe Mosley. Da, ați auzit bine. Cumva, Alfie încă e în viață. Iar după tot ce s-a întâmplat între el și Tommy, cei doi oarecum mai sunt prieteni. În fine, cineva l-a trădat pe Tommy și i-a ruinat planul. Deci, drept consecință, aliații lui Tommy sunt atacați. Arthur a reușit să-și neutralizeze asasinii, dar Aberama Gold și Polly nu. Păcat de ei, că tocmai ce urmau să se căsătorească. Dumnezeu să ierte! Tommy nu-și poate da seama cine l-a trădat, așa că el își pune pistolul la tâmplă și dă să se sinucidă. Dar din fericire, Lizzie se aștepta la una ca asta, așa că i-a scos înainte toate gloanțele din pistol. Tipa a observat că Tommy nu e ok de ceva vreme încoace. Anume, de la moartea lui Grace, el a intrat în depresie și de la o zi la alta, starea lui se agrava tot mai rău. A nostru ajungând chiar să o halucineze pe Grace, care îi zicea să-i se alăture în lumea de-apoi. În fine, după moartea mamei sale, Michael s-a întors în America, unde lucrează pentru unchiul Ginei, care este capul mafiei din New York. Plus, tentativă de mustăcioară plănuiește să se răzbune pe Tommy, din cauza că, în viziunea lui, el e responsabil pentru moartea mamei sale. Michael îl atrage pe Tommy într-o afacere cu trafic de substanțe pentru a-l putea trăda ulterior. Dar a nostru are capul mult mai limpede în ultima vreme, din cauza că a renunțat la alcool, lucru care i-a permis să vadă direct prin planul vărului său. Așadar, a nostru face prima mișcare și îl bagă pe Michael în închisoare cu ajutorul poliției. Dar el nu stă prea mult timp acolo, pentru că mișcarea lui Tommy a avut rolul de a-l forța pe unchiul Ginei să se întâlnească personal cu el ca să negocieze termenii afacerii. By the way, mafiotul american este mai interesat de conexiunile lui Tommy decât de ceea ce are de vândut. By the way, în continuare, Tommy este destul de apropiat de Mosley, pentru că fascistul nu știe de tentativa de asasinare de mai devreme. Plus, îl mai țineți minte pe Finn, între timp el a crescut și s-a hotărât să devină un personaj mai relevant. Așa că a primit sarcina de a se ocupa de casa de pariuri împreună cu un prieten de-al său. Din păcate, la un moment dat, Finn și-a dat drumul la gură în legătură cu asasinarea lui Mosley, iar tipul a dat un telefon la IRA, aceștia fiind cei care au împiedicat asasinarea, pentru că sunt niște admiratori de-a lui Mosley și vor să se alăture mișcării sale fasciste. By the way, fiica lui Lizzie și Tommy s-a îmbolnăvit grav și a nostru crede că fata lui este blestemată. Așadar, Tommy se întoarce la rădăcină cinile sale și o caută pe Esme, care după moartea lui John a părăsit șepcile ascuțite și a dus o viață simplă. Esme îl ajută pe Tommy să afle detalii despre blestemul fiicei sale, dar totul a fost în zadar, pentru că fata a murit. Dumnezeu să o ierte! Ca și fapt divers, Tommy crede că fiica lui a murit din cauza aceluiași blestem care i-a omorât soția. Dap, nu știu ce să zic, gen din punctul meu de vedere, Grace a fost omorâtă de un glonț, iar fiica lui Tommy de o boală. Eu nu prea sunt superstițios. În fine, pentru că Tommy tocmai ce a pierdut un copil, ghiciți ce? El află că are un bastard, adică un copil din flori care este rezultatul unei aventuri de mai demult. By the way, pe tip îl cheamă Duke și el este luat de Tommy sub aripa sa protectoare datorită faptului că este un hoț care nu mai are alături pe nimeni. În continuare, Tommy le face legătura noilor săi parteneri de afaceri cu prietenii săi fasciști. Iar Gina și Mosley, da.
Între timp, Tommy află că are o tumoare pe creier care îl mai lasă să trăiască doar un an. Plus, fasciștii vor să-l elimine pe Tommy și să distrugă șepcile ascuțite. Dar ai noștri sunt cu două mutări în fața lor și s-au prins că prietenul lui Finn este un trădător. Așa că Duke îi dă lui Finn un pistol și îl pune să-și execute prietenul. Surprinzător sau nu, dar Finn își alege tovarășul trădându-și familia. Ce să vezi, Duke i-a dat lui Finn un pistol fără gloanțe. Toată faza asta fiind un test de loialitate. Deci Duke îl exilează pe Finn din Peaky Blinders și îi omoară prietenul trădător. După asta, membrii IRA au mers după Arthur, care de ceva vreme încoace a trecut printr-o fază mai nasoală. Dar cu puțin ajutor de la fosta sa soție, a nostru s-a pus pe picioare și a răzbunat-o pe mătușa Polly. By the way, Arthur și Linda nu s-au împăcat, ci ei doar s-au rugat împreună. În continuare, Michael și Tommy se văd pentru a încheia acea afacere de contrabandă, iar imediat ce tranzacția s-a încheiat, Tommy s-a dus la mașină și Allahu Akbar! Dar să vezi și să nu crezi, a nostru a știut că va fi trădat, așa că a făcut o fentă. Deci în continuare, Tommy nu e supărat pe Michael, ci doar dezamăgit de el, așa că glonț în cap. Miezo să-l ierte! Plus, afacerea de contrabandă încă rămâne în picioare. Nu cu unchiul Ginei, ci cu rivalul său, Alfie Solomon, care este mai mult decât bucuros să-și vadă inamicul slăbit. Dap, bărbosul s-a mutat în America pentru a conduce mafia evreiască din Boston. După tot tărăboiul ăsta, Tommy își a rămas bun de la familia sa și merge să-și curme singur suferința ca să nu i-o ia boala înainte. Dar fix când era pe punctul de a apăsa pe trăgaci, halucinația fiicei sale îl ghidează către un ziar în care își vede doctorul stând cot la cot cu Mosley. Așadar, Tommy îi face o vizită celui care i-a dat diagnosticul și află că toată povestea cu tumoarea a fost o cacealmă care a avut scopul de a-l slăbi din punct de vedere psihic pentru a-l scoate din schemă. Din cauza că singura persoană care îl poate omorî pe Thomas Shelby este însuși Thomas Shelby. Acum, probabil, vi se pare că videoul se termină puțin cam brusc, dar producătorii serialului au zis că acesta a fost ultimul sezon din Peaky Blinders. Cel puțin în acest format. Adică mai urmează să vedem un film Peaky Blinders, în care cel mai probabil vom vedea cum Tommy în sfârșit se retrage din lumea gangsterilor și cum urmașii săi îi vor prelua imperiul. Personal, cred că acel film va pune bazele unor noi povești în lumea din Peaky Blinders. Gen același univers, dar o altă generație de personaje. În fine, înainte de a termina acest clip, vreau să vă reamintesc că săptămâna trecută v-am dat două indicii cu privire la ce urmează să postez în luna mai. Primul indiciu a fost această șapcă și marea majoritate dintre voi v-ați prins că este vorba de Peaky Blinders, dar la al doilea indiciu, extrem de mulți ați presupus că vorbesc despre Star Wars. Ei bine, nu e vorba de Star Wars, pentru că acel clip o să apară la 100.000 de abonați. Deci la ce m-am referit, vă mai dau un indiciu. În fine, o să vedeți. În continuare, eu le mulțumesc membrilor de pe canal pentru că mă susțin. Un rând de aplauze pentru legendele: Brah, Alex Sava, Sebi Silvas, The King, Host Light, RBA Omega, Marian 07, dar și celorlalți membri care apar pe ecran. Plus să nu uităm de cei doi zei ai canalului, Slimmer și Crack Squid. Iar dacă vreți și voi să primiți beneficiile de a fi membri pe canal, nu ezitați să apăsați pe butonul de join. Totuși, dacă vreți să mă susțineți, dar nu vreți să vă goliți cardurile, o descărcare la Dice Dreams folosind linkul din descriere mă ajută enorm. Nu uitați că la 100.000 de abonați ne vedem la Star Wars, așa că apăsați butoanele de like și subscribe, ziceți-mi în comentarii ce vreți să mai vedeți la mine pe canal, ne auzim pe Insta și pe TikTok, eu am fost Paul Pașca și ne vedem data viitoare!